Inspectoratul Teritorial de Muncă Gorj a efectuat în săptămâna 15-21 februarie 2021 50 de controale care au vizat atât domeniul relațiilor de muncă, cât și cel al securității și sănătății în muncă. În urma deficiențelor constatate au fost aplicate amenzi în valoare totală de 103.000 de lei, din care 50.000 pentru muncă nedeclarată la 3 angajatori din domenii, precum exploatarea forestieră, fabricarea produselor de patiserie și activității de asistență medicală specializată. Totodată au fost dispuse 107 măsuri de remediere deficiențelor. Doi dintre angajatorii verificați, unul din comuna Crasna, iar celălalt din orașul Bumbejiu, au fost sancționați cu amenzi în cuantum de 40.000 de lei pentru folosirea în activitate a două persoane pentru care nu avea încheiate contracte individuale de muncă în forma scrisă. Cel de-al treilea angajator, cu sediul în municipiul Târgu Jiu, a fost sancționat cu amendă în valoare de 10.000 de lei pentru primirea la muncă a unui salariat în afara programului de lucru stabilit în cadrul contractului individual de muncă cu timp parțial.